Fiecare viață contează, iar ideea de a risca pentru salvarea alteia este perceput mai mult drept un act de eroism și nu o datorie civică. Astfel, transplantul de organe rămâne a fi un subiect controversat, fie din motive bioetice, religioase sau umane. Oamenii mai rămân reticenți față de donarea de organe și chiar dacă la prima vedere majoritatea se declară dispuși să salveze o viață, atunci când au timp să reflecteze, apar și dubiile. Ой, вы знаете, это нужно подумать, даже сразу и не скажешь. Так вроде можно спонтанно сказать, что да, дал бы, а там иди знай как будет. Da, de ce nu? Depinde ce consecințe să am și eu din asta, adică să nu am, nu știu, cred că mai precis pentru o persoană apropiată. Nu. De ce nu? Pentru că eu am copii de crescut. Ca să-mi donez, să-mi dau rărunchiul meu. Cine să-mi crească copiii mei? Не, я бы не решился на это. Смотря в каких целях. Parcă și da, și parcă și nu. Depinde a cui viața. Dacă a unui e apropiat, da, așa cum. De exemplu, merge vorba de un copil, mamă, tată, altfel, nu ne-aș da organul. Potrivit specialiștilor, problema pornește de la lipsa de informație, ori oamenii cunosc foarte puțin despre transplant, care de cele mai multe ori este asociat cu traficul ilegal de organe sau riscuri enorme pentru sănătate. De aici vine și frica față de astfel de intervenții. Primul element care duce la apariția fricii este non-informarea societății. Da? Adică acest subiect de mult timp a fost un subiect care nu a ajuns până la societate, care a fost mai mult discutat în mediul medical și știm destul de bine că o perioadă foarte îndelungată de timp, în genere, nu a existat o normă legală cu referință la transplant și informația nu a ajuns până la omul de rând. Din considerentul ăsta, nici nu a avut cum să se dezvolte în mintea lui atitudinea față de acest fenomen. De fapt, transplantul reprezintă o intervenție chirurgicală de înlocuire a unui țesut sau organ bolnav cu un alt țesut sau organ sănătos preluat de la donator. Istoria transplantului în Moldova pornește din anul 1982, când profesorul Adrian Tănase, împreună cu un grup de chirurgi din Moscova, a făcut primul transplant renal. În 1999 a apărut prima lege în domeniu, care în 2008 a fost înlocuită cu un act normativ perfecționat, elaborat conform standardelor europene. A urmat apoi o pauză de câțiva ani, când nu s-au mai făcut transplanturi în țara noastră, ca să fie creată Agenția de Transplant, instituția responsabilă de organizarea și supravegherea tuturor operațiilor de prelevare de organe sau țesuturi în țara noastră. În 2015, după deja 4 ani de când activează Agenția de Transplant, putem să zicem că avem unele rezultate pozitive și sunt destul de îmbucurătoare. Încă nu avem un sistem de transplant bine format cu toate cele care pot să fie necesare în cazul când un sistem deja este funcțional de 10 de ani, dar în 2014 deja am reușit să ne încadrăm într-un sistem de transplant care se efectuează în majoritatea țărilor, nu numai de la donatori în viață, dar și de la donatori decedați, ceea ce este extrem de important. Astfel, pentru prima dată în 2014 au fost efectuate transplanturi de organe de la persoane aflate în moarte cerebrală. Este vorba doar de rinichi și ficat, dar a continuat paralel și transplantul de țesuturi, de ligamente și cornee. Potrivit datelor agenției, într-un singur an au fost realizate 10 transplanturi de ficat, 10 de rinichi și 44 de cornee de la donatori cadaverici, dar mai sunt încă multe probleme de rezolvat. Evident, ca în toată lumea, cea mai mare problemă este lipsa de organe, deoarece poate beneficia o persoană de transplant numai atunci în două cazuri. Unul este când există posibilitatea de a efectua transplant de la donator în viață
ceea ce, din păcate, chiar și în transplantul de rinichi nu este posibil în foarte multe cazuri, deoarece rudele apropiate sau prieteni nu au posibilitatea de a dona, nu sunt compatibili, au alte maladii și atunci se merge pe lista de așteptare pentru un transplant cadaveric. De fapt, potrivit legislației, persoanele care au nevoie de transplant și care nu prezintă contraindicații sunt incluse într-o listă de așteptare a potențialului donator, care este înregistrată într-un sistem electronic. Aceste persoane ajung pe această listă din secțiile de dializă din Republica Moldova. Medicii din aceste secții îndeplinesc un dosar care a fost emis conform ordinilor Ministerului Sănătății, obligator pentru persoana care dorește să fie un primitor sau recipient de transplant. Important este că aceasta nu este o listă de așteptare unde solicitanții stau la coadă, ci una aleatorie. În cazul apariției unui donator potențial, presupunem, atunci se selectează în primul rând de la grupul sanguin. Persoanele de aceeași grupă, presupunem 8 sau 10 de grupul 2-3, sunt selectate și se fac reacțiile de compatibilitate. Și regula este următoare. Cel mai puternică pereche compatibilă este, în primul rând, invitată la operație și apoi în descreștere. Igor nu a crezut vreodată că va ajunge într-o asemenea listă, dar a fost să fie altfel. Acum 1 an și jumătate, viața lui a fost dată peste cap de un diagnostic sfâșitor, insuficiență renală, deși a început totul cu un banal control al tensiunii. M-am dus la noi în sat, la spital. Ne-am măsurat tensiunea era foarte înaltă și m-a trimis în raion, am dat analizurile și analizurile erau rele. M-a trimis la Chișinău, am trecut toate analizurile. După ce a fost internat pentru o săptămână, rezultatele analizelor erau semnificativ mai bune. De aceea a fost lăsat să plece acasă, dar pentru că starea lui s-a înrăutățit, a ajuns din nou la Spitalul Clinic Republican, doar că în secția de dializă, unde a început o altă etapă din viața lui. Am venit la spital și deodată m-au internat și adeoți am luat la dializă, am făcut dializă 1 an și 5 luni. Deodată era de 2 ori pe săptămână, pe urmă era o săptămână de 2 ori și o săptămână de 3 ori. La dializă era greu, că nu poți mânca tot ce vrei, nu poți te sătura de apă. E greu. Răbzi să stai 4 ore pe o procedură, să faci 4 ore. Și așa 2 ori pe săptămână, 3 ori pe săptămână. Pentru că starea tânărului de doar 27 de ani nu era una optimistă, medicii l-au sfătuit să se înscrie în lista de așteptare, deoarece nimeni din rudele lui care s-au oferit să-l ajute nu au fost compatibile. Ultimul an a fost chinuitor, atunci când nu mai știi la ce să visezi, doar speranța îți mai dă puteri. De așteptat nu știi cât trebuie să aștepți, pentru că dacă este apă, îți spune când se vine ție ori la altul, totuși trebuie să aștepți. Da, speram eu că o să fie tot bine, dar tare greu să aștepți și nu știi ce va fi mai departe. În timp ce unii așteaptă cu disperare vestea salvatoare, există persoane care ar putea fi acel colac de salvare, doar că din nou intervine factorul uman, pentru că rudele nu sunt întotdeauna compatibile, iar donarea altruistă este încă străină pentru Moldova. Unica soluție este donatorul cadaveric, adică o persoană aflată în moarte cerebrală. În acest caz, rudele sunt cele care trebuie să dea acordul pentru efectuarea prelevării organelor și transplantului acestora. Este o decizie dificilă pe care puțini sunt gata să o ia. Без его согласия нет, наверное. Да если что, разве там ребенку какому-нибудь там, ну, молодому человеку или девушке там, может быть, я согласилась бы на такое. Ну, вы знаете, смог бы или нет, я сейчас не могу сказать, потому что я еще не был в такой ситуации. Вот, человек меняет свою точку зрения, когда попадает в какую-то критическую ситуацию уже. Поэтому не могу сказать. Poate fi făcut gene la alt om, dacă scăpare n-ai. Tu trebuie să salvezi pe altcineva. Aș fi de acord, pentru că oricum, de ce să facem fericită o altă familie, dacă noi așa se întâmplă? Chiar dacă la prima vedere par deschiși pentru a-și da acordul, când ajung în acea situație dificilă, rudele se lasă foarte greu convinse.
De aceea, în astfel de momente, intervine coordonatorul de transplant, o funcție deloc ușoară, spune Cornelia Guțu-Bahov, mai ales când cei apropiați așteaptă un miracol din partea medicilor și trebuie să vii cu toate argumentele că nu mai sunt șanse de salvare. Este o misiune foarte dificilă, fiindcă deci este mai multă activitate psihologică, undeva și mai puțin activitate practică. Inițial, pacientul vine să fie salvat, să fie diagnosticat, să fie tratat. Și atunci când toate remediile sunt epuizate și deja clinic este clar că pacientul este intrat în moarte cerebrală și nu mai avem ce face, doar atunci inițiem procedura de diagnosticare a morții cerebrale. Cel mai greu este să demonstrezi acest lucru. Potrivit regulamentului, în țara noastră sunt de ajuns 2 encefalografii și 2 doplerografii, cu interval de 6 ore, plus testele clinice. În caz de necesitate se mai face și angiografia. Abia atunci începe comunicarea cu rudele și încercarea de a-i convinge să dea acordul pentru prelevare. Convorbirea finală cu ruda în ceea ce privește acceptul pentru donare durează ori în șir. Am avut pacienți când acordul a fost dat peste 8 ore de convorbiri. Rudelor le se oferă și posibilitatea de a se consulta chiar și cu lucrători medicali, de a se consulta cu alte rude. Am avut situații când rudele ieșeau cu cuvântul nu, dar nu vreau să semneze răspunsul negativ. Și până la urmă reveneau peste o oră, 2 și ziceau da. Motivele de refuz sunt cele mai diverse, de la cele morale, religioase sau chiar frica de condamnare și prejudecăți. Человек типа еще живет, мы так считаем, что он еще полностью не умер. Ну, это надо быть на этом месте, чтобы решать такие вопросы. Știți, lasă așa de sub semnul întrebării, dacă atare organele nu se dă din trupul, dacă e dus, să vă spun așa, aerul, sufletul se duce în aer, dar ce-i dat de la Dumnezeu, acela și trebuie să putrezească. Ca atare nu se recomandă așa ceva. Ну, во-первых, это зависит еще от вероисповедания человека. Многим вера это просто не позволяет. Prejudecățile vin și din discuția sau și din rolul bisericii în dezvoltare, fiindcă prejudecata, de fapt, spune că de la om nu trebuie să se ia nimic și el trebuie să fie, petrecut pe ultimul drum cu tot ale lui. Și iarăși este o prejudecată. Chiar dacă mulți oameni fac trimitere la religie drept argument pentru a refuza, Biserica Ortodoxă nu este atât de categorică în acest sens. În fond, când ajunge la momentul acesta, când este veredictul că de fapt este un mort viu, încă, dar de fapt de acum el este plecat în lumea veșnicie, practic acolo se mai ține ceva, deci ca o scamă, dar nu mai are cum fi întoarcere. Bineînțeles că în situația respectivă, dacă este acceptul și dacă este inevitabil de acum că, deci, pleacă omul în lumea veșniciei, atunci, bineînțeles, că în situația respectivă pentru prelungirea vieții, altceva este cu cel care preia acest organ, este dator toată viața să se roage. El trebuie să știe cine a fost omul, viața dânsului, câți ani a trăit, cum a și trăit viața omului respectiv, ca dânsul să fie în rugăciune pentru el și pentru cel ce face parte din el de aici încolo. Cu toate acestea, coordonatorii programelor de transplant se înarmează cu argumente de tot soiul pentru a-i convinge pe potențialii donatori sau rudele acestora că decizia lor ar putea salva o viață, mai ales că donarea este posibilă doar dacă nu a fost exprimat refuzul în scris din partea a cel puțin unui membru major al familiei sau a altor rude de gradul 1. Observat așa o lege, cât omul este intelectual mai dezvoltat, are studii mai bune, cu atât este mai receptiv în convorbirile date. Și rămâne problema cea mai mare pentru rudele pacienților care, n-au studiile necesare, care sunt dintr-o altă pătură socială. Iată, anume cu rudele pacienților dați, convorbirile durează foarte mult
Și în primul rând se pune pe prim plan nici nu aspectul religios, dar prejudiciul, ce o să spună satul, ce o să spună cumătra aceea, ce o să spună nașul. Și noi le permitem, mergeți și vorbiți cu nașul. Totuși, după discuții de ore în șir, de cele mai multe ori, coordonatorul reușește să convingă rudele persoanei aflate în moarte cerebrală. Noi am avut 15 pacienți în moarte cerebrală, 10 care au fost totuși până la urmă preconizați pentru prelevare, fiindcă trebuie să înțelegeți că mai există niște analize, mai există niște investigații care până la urmă chirurgii transplantologi decid să-l ia la prelevare ori să nu-l ia la prelevare, are contraindicații posibil. Deci din 15, 10 au fost ideali, 9 au fost prelevați, așa. Toți 9 au dat acord, unul a dat dezacord. Iată, 10-lea a fost un dezacord. După ce este obținut acordul în scris, persoana aflată în moarte cerebrală este pregătită pentru prelevare. În acest moment se implică o echipă întreagă de medici care se ocupă de transplant. Aici fiecare minut este important, de aceea profesionalismul medicilor este primordial. De altfel, aceste prelevări se pot face doar în instituțiile autorizate. Spitalul Municipal Sfânta Treime este una dintre ele. Anume, aici s-a realizat prima prelevare de la o persoană aflată în moarte cerebrală în martie 2014. Între timp, despre existența unui potențial donator este anunțată Agenția de Transplant, care începe examinarea listei de așteptare și căutarea perechilor compatibile. Igor a fost printre fericiții care a fost compatibil cu unul dintre pacienții aflați în moarte cerebrală. Vestea a venit ca o minune acum o lună. În ziua ce eu eram la dializă și venisem acasă, am mâncat seara pe la vreo ora 9, jumate, așa. Mi-a sunat domn doctor și ne-a spus că este rinichi care îmi vine mie. Eram șocat, drept că nu putem vorbi. A venit de urgență cu o mașină de ocazie la Chișinău. I s-au făcut toate investigațiile necesare, iar a doua zi a avut loc operația de transplant. S-a trezit deja cu un rinichi sănătos. Chiar dacă mai continuă tratamentul postoperatoriu, spune că se simte foarte bine. Pentru recuperare face câte 15 perfuzii pe zi. Chiar a învățat deja să le reguleze de sine stătător, dar cel mai important acum pentru el este realizarea viselor, pe care la un moment dat credea că nu se vor mai împlini. Am familia mea, am o fetiță, am planuri, poate mai și un băiețel. Curios este faptul că frica există nu doar în rândul donatorilor, dar și în rândul potențialilor beneficiari. Ori dintre cei 488 de pacienți aflați în cele 8 secții de dializă din țară, doar 42 sunt în listele de așteptare pentru transplant. Există și contraindicații, dar de foarte multe ori pacienții refuză transplantul din frica de necunoscut. Unii dintre ei chiar și după 3-5 ani de dializă chinuitoare. Psihologii spun că sunt mai mulți factori care influențează această decizie. Este incapacitatea omului de a se adapta la ceva nou. Adică imaginați-vă că o persoană ia un obiect nou, da? Sau ia un organ prelevat de la altă persoană și trebuie să se adapteze la acest organ. Ceea ce ar însemna că la nivel psihologic subiectul trebuie să înțeleagă că ăsta este un organ străin care începe să devină a meu. Și aici este cea mai mare frică, ceea ce înseamnă străin al fi al meu. Mulți dintre ei invocă și motivele religioase, deși potrivit slujitorilor bisericii creștine, nu există o interdicție în acest sens, chiar dacă sunt unele subtilități care merită a fi explicate. În linii generale, da, sunt binevenite și necesare, dar sunt lucruri discutabile de la situație la situație. Spune în continuare Mântuitorul că nu este o jertfă mai mare decât ar spune sufletul tău pentru apropiat. În acest context, bineînțeles că sufletul nu este vorba numai cum poți să pui doar sufletul. Este și momentul când tu te jertfești și te dărești întru tot și întru toate pentru aproapele tău. Și aceasta este o componentă, de fapt, când noi putem să venim pentru cel aproapele nostru pentru a continua viața. Adevărat că totul este în mâinile lui Dumnezeu.
Dar este un detaliu aici, adică chiar dacă noi am putea să facem acest transplant, dacă nu vrea cerul, nu este incompatibil, cei trei ani nu se întâmplă. Iar dacă se întâmplă lucrul acesta, înseamnă că cerul ne dă undă verde. Este un drept de a-l face. Evident, este și frica de necunoscut, mai ales că totuși este vorba de o intervenție chirurgicală cu posibile complicații. Cu atât mai mult în cazul transplanturilor, riscul de rejet este mare. Reacții de respingere sunt și au fost și la noi ele sunt destul de mici în ultima vreme. Nu depășesc 10%. Deci putem avea un caz, două, în decursul anului. Pentru că reacția de respingere poate apărea și după o zi, și după o lună, și după un an, pacienții beneficiari sunt permanent sub supravegherea medicilor. Pacientul transplantat primește pe viață mai multe medicamente permanent pentru a preveni așa numită reacție de respingere a organului. Ei primesc aceste medicamente toată viața. Deși s-a informat bine despre transplant, doamna Nadejda a decis greu să se înscrie în lista de așteptare, mai ales că verdictul medicilor a venit peste ea ca o năpastă. După ce 10 ani și-a tratat durerile de spate, s-a trezit cu insuficiență renală din cauza medicamentelor. Primele simptome le-a simțit acum un an. Undeva, iarăși peste un an, s-a început mai greu să merg, iar vomitări, și m-a aruncat în tremurici. Asta a fost punctul cel mai principal care mie mi s-a deschis ochii, eu trebuie să ajung unde să ajung. Astfel, din iunie a început procedurile de dializă, care la început s-au lăsat cu efecte adverse. Acum le face o dată pe săptămână și parcă se simte mai bine. Totuși, medicii i-au recomandat să se înscrie în lista de așteptare pentru transplant, ceea ce i s-a părut la început imposibil. Și la transplant, eu, la vârsta mea de 57 de ani, am fost o leacă 50 la 50, că vârsta nu e de 23, 40 sau... Dar au spus că, ei bine, am fost foarte mult gândită, foarte mult. Am ajuns până la da și la sfârșit am dat să mă scol și am zis că nu. Și iar m-am așezat. Poate fac greșeală. Așa, intuițiile mele, nu cu cineva să vorbesc, să mă sfătui. Intuițiile mele, ce îmi spun, așa făceam. Și la sfârșit am spus da. Rudele i-au fost aproape și chiar s-au oferit să-i doneze un rinichi, dar nu au fost compatibile. Chiar și fiul aflat peste hotare a decis, fără să știe mama, să-i doneze un rinichi, dar atunci când ea a aflat, a refuzat categoric. Feciorul vrut să-mi da și-o vrut să-mi dea transplant ca eu să nu știu. Eu printre altele visam. El s-a înțeles, el e peste hotare și acolo s-a înțeles în clinică, tot, că el să-mi dea. Cum eu ți-am dat, el are 28 de ani, eu ți-am dat organele și tu să ne-l dai mie înapoi. Păi tu ai tinerețe, tu nu mai te căsătorești. Astfel, mama și medicii l-au convins să mai aștepte. Între timp, ea speră că totul va fi bine pentru că este o fire optimistă. Stau, vreau să vă spun, și visez noaptea. Măcar anul să împlinesc de să am transplant. Că vreau să trăiesc. Eu am înfiat 2 copii, eu am nepoți de la copiii ăștia. Eu vreau să trăiesc pentru ei. Eu dăm și vreau să trăiesc. De speranță are nevoie fiecare dintre cei care așteaptă salvarea, dar specialiștii transplantologi spun că sunt abia la început de cale și anul viitor vor veni cu noi inovații în domeniu. Pentru asta au nevoie de unele modificări legislative. Una dintre ele este și posibilitatea persoanelor de a face în timpul vieții un act de accept sau de refuz a donării de organe după moarte. Ori în prezent legislația prevede doar un act de refuz care urmează a fi introdus într-un registru electronic, dar care este mult prea costisitor pentru țara noastră. De aceea, unica posibilitate este cea de a dona în timpul vieții, dar și asta poate fi făcut doar cu acceptul Comisiei de Avizare. În cazul donării de la donator în viață există acel consimțământ a persoanei care donează și acel consimțământ este semnat numai după discuția în cadrul Comisiei de Avizare, în fața membrilor chiar a Comisiei de Avizare, pentru a fi sigur că n-a fost acel consimțământ primit sub presiune sau în alte circunstanțe.
Totuși, specialiștii speră că vor fi schimbări nu doar în plan legislativ, dar și în plan profesional și moral. Între timp, poate se va schimba și mentalitatea oamenilor care vor deveni mai deschiși spre a face un bine. Asta pentru că în listele de așteptare mai rămân 72 de pacienți care au nevoie de cornee, 34 de solicitanți de rinichi și 55 de ficat. Potrivit specialiștilor, costul de menținere a unui transplant este de 3 ori mai mic decât menținerea unui pacient în terapie. În Moldova, costul unui transplant de rinichi este de 300.000 de lei, o prelevare de ficat costă 1.000.000 de lei, dar acești bani nu sunt achitați de pacient. Mai mult, în Moldova, transplantul contraplată este interzis. Republica Moldova, transplantul este acoperit din surse atât centralizate a Ministerului Sănătății, cât și din sursele Companiei Naționale de Asigurări Medicină. Și până acum am reușit toți împreună să acoperim în totalitate toate costurile necesare, pacientul nefiind nevoit să achite. Sperăm și pe viitor să continue în același mod. Și donatorii de organe sunt asigurați medical întreaga viață. Toți donatorii de rinichi sunt la evidență în centrul nostru pe toată viața. Ei sunt invitați la un control medical care sunt efectuate și, cum a fost declarat, ei dispun de polițe pe toată viața. Pentru anul 2015 sunt planificate primele transplanturi de cord din Moldova. Între timp se investește mult în modernizarea echipamentelor și perfecționarea personalului, ori datorită proiectului Twinning, implementat în Moldova în anul 2014. Personalul din clinicile autorizate au beneficiat de instruiri peste hotare, dar au învățat și de la colegii străini care au venit în țara noastră. Avem echipament, avem specialiști și o bază legală care permite în mare parte efectuarea prelevării de organe. Statul se modernizează, iar acum a venit timpul ca fiecare om să conștientizeze că nu există o cauză mai nobilă decât o șansă oferită unui om.